Nighttime can mask a little of Bucharest's shabbiness, but it also reveals a darker side, a side which tells not just of the failures of the past, but of a troubled future. Most of these children either don't have a home to live in, or home life is so traumatic they've opted for the streets. Sniffing glue, varnish, whatever, dulls the hunger pangs and protects against the cold. Government figures put the number regularly sleeping on the streets at about 1,500. Unofficial estimates say it could be double that. Aprinde lanterna. This is where you sleep, yeah? Da. In the winter? Da. Aici dorm eu. Aici dorm eu. Eu. Aici doarme doi inși, doi băieți. Acolo un băiat și o fată. Fată. Acolo doarme doi. Doi acolo. Acolo. Aha. Când e frig, iarna. Acum a luat foc, că a avut probleme. A luat foc. 7 inși. Aici dormim aici. 7 inși. 7. Vali's journey to the streets began with his parents' breakup and time in a state-run children's home. Am fost transferat, am mai stat acolo, eram și mai mic, am văzut că mă ia ăia mari la bătaie, am început să fac rele. His days are spent washing cars, making the money he needs to get by. And on a good day, he might make $10. 6-7 mașini pe zi, nu știu, 30-40 de lei. Pe zi. And what do you spend the money on? Ce să fac cu banii? Mă duc la filme, după ce ies de la film mă duc îmi cumpăr și Aurolac și mă duc și bag la poker. Vali has slipped through the state-run welfare net and through efforts by foreign aid agencies. He's now in a sort of limbo, experienced enough to survive, but facing the prospect of an adult life spent permanently on the streets. It's 10 o'clock and Anca Dionese is on the first of her nightly calls. She's with the Romanian branch of Save the Children, working with those who live on the streets. Achievement is measured in small ways, getting someone to stop glue sniffing in return for some clean clothes. Nu, să mor eu. Să mor eu? Să moară nu eu mai da. Dacă s-a confiscat ceva. Hai, aruncă. Să moară frații mei dacă s-a confiscat ceva de nu fac urât. Ce mă, să moară nepotica mea de nu fac urât. Bravo, adică eu pot să-ți aduc de toate, dar tu... Dă pantalonii jos și ție sticla. Dă de pantaloni. Ți se pare corect? Da. Ia uite mă ce face pentru drog. Ia-i mă pantalonii. Ia-i mă, ia și sticla. Most of the people in this group have stopped sniffing. But they're still sleeping rough in the stairwell of an apartment. Here and up. So over here and over here. Much of the work that people like Anca do is aimed at building trust through regular contact. Nu sunt făcute, așa sunt zarele. Sunt șmenuite, să nu jucați cu ele. Sunt făcute. Păi eu mă pun la mintea lui să joc el doar. Te duci în magazin așa. She has various groups she visits, and although each has different needs, many have one thing in common. I don't know if you'll ever find on the street a child who never had a sexual relationship. Okay, maybe 95% were abused, either in their families before to come on the street, either by some other street children, because after a child is abused, usually he becomes an abuser also. Everyone is using street children because no one is protecting them. For some of them, it's better to stay in the street than in their families because they have bad parents who are actually living on what their kids are winning on the street.
and they are forcing them to beg and like even to go to prostitute for money. Near a suburban metro station, Anca sees a young woman, Maricica, who's gone back to visit her old street friends and fallen back into old habits. Maricica! Maricica! Lasă punga și vină încoace. Maricica! These children sniff glue as others might watch television. Ce cauți în canal? Te-ai certat cu mama. Și stai în canal. De ce nu dormiți, mă, afară, mă, că uite, e cald afară. Stați în canalul ăla, eu nici nu pot să mă apropii de el, că miroase urât. De ce nu dormiți afară? Nu înțeleg. This is a nightly ritual which regularly descends into farce. Ok, deci cu care dintre voi mă înțeleg, care îmi dă punga? Maricica, eu am venit până aici să-ți bagi tu joc de mine, zici? Hai. Mersi mult, mersi mult. Văd că nu te-ai drogat destul ca să nu știi ce faci. Hai. Hai, lăsa șmecherile cu pungi pe la spate, că n-am 3 ani. Punga. Nu e, nu mai. Tu-ți bagi joc de mine? Nu mai marca. Îți bagi joc de mine? Nu mai am să mor. Păi oare Maricica, dă-mi tu atunci. Ce chestie, mă? Nu mai am să mor. Apart from the long-term health effects of glue sniffing, children frequently injure themselves while intoxicated. But to stop them sniffing means solving the very core of the problem itself. I can force them, let's say, to stop sniffing, okay? I can do it. I can take them away from the street and put them 2 weeks in a hospital, let's say. But as long as I cannot take them out from the street where they are cold or they are hungry or they have no dreams, no illusions, I cannot tell them to stop sniffing, because when you sniff, you don't feel anything anymore. The aim is to get children off the street and keep them off, but there simply aren't the resources to do it all at once. I have children who want to go out from the street, and I have no place to put them in the centers. And actually, my aim is what? I'm going on the street, I'm trying to convince children to leave the street, at least for a center, to move in a center. Okay, and I have some of them who want to go, and I have no place for them. In the meantime, often the only help is comfort and companionship. Nu e goală, păi știu că nu e. Alt șmecher. Gata, stai să te pup acum. Gata cu ceva, dorme de tine. Ce faci, mă, Dorme de tine. Children's House number 5 in Bucharest, home to about 120 orphaned or abandoned children. The government says it's reduced the number of children in care from 50,000 6 years ago to just under 30,000. The ban on contraception and abortion under the old regime left an expectation, still widespread, that the state would look after unwanted children. Official government policy now is to return children to a stable family wherever possible. And the man from the Ministry of Education says the bad old days are long gone. În momentul de față, numărul caselor de copii a crescut pentru că nu mai avem case de copii cu 700-800 de copii cum aveam înainte, când trăiau, înainte de Revoluție, când trăiau gen internate, cămine, cazarme, câte 40 într-un dormitor, în condiții deci foarte improprii. Romanians have been stung by criticism of their childcare system. There have been changes, it's true, but much remains to be done. The head of Romania's Child Protection Committee is in charge of coordinating childcare efforts across the country. Noi ne-am luptat și acționăm să creăm servicii sociale județene pentru ocrotirea copilului, servicii care acționează tocmai în acest scop, de a sprijini familiile în dificultate, de a preveni intrarea de noi copii în instituții, de a preveni părăsirea familiei de către copii, pentru că ne concentrăm atenția să sprijinim aceste familii, inclusiv financiar, inclusiv cu asistență calificată. Even with the government's new childcare program, foreign aid organisations will continue to form the backbone of efforts to get children off the streets and into care. And there is hope.
At the open house day centre, run with French backing, we met some of the young people we'd seen on the streets the night before. Among them, Maricica, who was glue sniffing with her friends near the metro station. And Edward, who's off drugs and is trying to persuade others to quit too. They're trying to build a haven here, a staging post on the way to a normal life, education or a job. And they're taking their message to the streets by showing what can be done with a little help from friends. 1, 2, 3, excelent! Hop! Vrem să dăm o șansă la copiii asta, să ai încredere în ele, să credă în viața, să se joacă, să ride și să ai și ocazia să folosească niște activități din domeniul artistic. This is just one of a number of programs for street kids run by foreign aid agencies. 1, 2, 3, mic! Most of them are small affairs, and they concentrate on trying to solve individual cases. Excelent! Excelent, Maricica! Maricica nu are o casă, nu are nimeni pentru să-l supravegheze, e orfan. Sora e afară din țară și are el 16 ani. Este o fetiță ca orice fetiță. Este cu ziua unde toate merge și unde câteva ziua nimic merge. Și am discutat cu el înainte că dumneavoastră veniți aici despre de ce ai mers iar pe canal, de ce te-a rugat din nou. Sunt cunoscut de la mine de 3 ani pentru Eduard, 4 ani pentru Maricica și Laurențiu de 2 ani. Acum sunt copii reintegrate despre strada. Când l-am cunoscut eram copii străzi, să spunem așa, că asta se spune. De fapt, eu nu cred că era copii străzi. But those like Vali, who remain outside care, are left to their own devices. Summertime is as good as it gets for him and his friends on the streets. They have their own survival system. Sunt deșea mai mari așa, cu băieți mai mari și se împrietenește cu ei și zice, bă, nu vrei să fii tovarășul meu, să-mi faci bani și eu îți dau ție aurolac. Asta e. Și el zice, da, și ăsta îl ține pe aurolac, pe ăsta micul și ăla micul face bani lui. Ceșește pe metrouri, în parcare, bani. Vali has a routine which allows him to live with the only certainty he has, that tomorrow will be just like today. Mă duc la un film și n-am aurolac și mă duc și mă uit la film și după ce se termină filmul vin pe la gara asta ce stau și mă apuc să mă droghez, îmi imaginez în minte ce film am văzut și zic că visez că-l văd pe perete. There isn't a quick fix for the problems facing Romania's children. These are not nice children. They are not children who are used to any kind of authority. These are children, if you don't convince them to love you, they'll never listen to you. The only proper relationship is the emotional one. Of course, most aid agencies can only deal with the problems after they arise. They can't stop new children coming onto the streets. Ultimately, Romanians must put their own houses in order. Ambițiile pe care noi le avem, inclusiv în Planul Național de Acțiune, înseamnă totuși o activitate de lungă durată. Este vorba de un proces întreg de dezvoltare și de schimbare care depinde în mare măsură și de posibilitățile financiare de care dispunem. Sigur că avem reușite, avem și nereușite, însă eu consider că în ansamblu, deci în ansamblu, noi am ales calea cea bună. Vali thinks his last hope might be conscription into the army. That could finally be his ticket out. Nu cred că rămân tot timpul pe stradă. Poate că după ce termina armata, poate în armata acolo învăț o meserie mai ca lumea, poate mă angajez
Mi-au și casa mea, nu? Mi-au și o casa mea. For too long, Romania's children have been last on the long list of deserving poor. Unless that changes, the country will produce generation after generation of the permanently dispossessed and disenchanted.